Salutare și asit la un nou clip din seria Cătă bagă la ghiozdan până simte că pleznește, după care, bineînțeles, mai bagă încă un pic ca să se asigure de treabă. Astăzi, Pizzeria Grande sau Pizza Grande sau grande.ro sau pizzagrande.ro, nu mai știu exact cum îi zice. Da, uite, grandepizza.ro. Și am băgat o comandă absolut legendară, una dintre pizzeriile mele preferate, pot să zic, pentru că este absolut bestială la gust. Bun, prețul total pentru tot ce am aici. Ia să vedem să nu mi-apară adresa pe aici, ideal ar fi. Sper. Bun. Asta e bonul, 133 de lei și 95 de bani. Vedeți și prețurile acolo, doar că sunt prețurile full. Și de obicei am și reduceri pe Bolt, așa că o să vă zic prețurile pentru fiecare item în parte. Cum ar fi trebuit să zic item? Fiecare obiect, fiecare produs în parte. Hai că am dibuit-o până la urmă. Pizza carnivore, 34 de lei și 29 de bani, 530 de grame. Pizza mimosa, 32 de lei și 19 bani, gramajul 440. Aici un pic cam meh, că mi-mi place să bag minim la jumătate de kil. Loaded fries crispy chicken, 33 de lei și 59 de bani, gramaj 450. Cheesecake cu fistic și cremă de smeură, 14 lei și 99 de bani, 120 de grame, cred că ăsta e undeva cam standardul pe la 120-130 de grame la feliile astea de cheesecake. Era fain dacă era la jumătate de kilogram. Clătite cu ciocolată, 13 lei și 99 de bani, 150 de grame. Scurios dacă sunt măcar 3 clătite în acele grame, după care sosul de usturoi cred că a fost 4 lei și 99, dacă da, 4 lei 90 sosul de usturoi. Hai să mă bag direct la zdrobeală. Și cam așa se prezintă situația. Prima pizza, evident, pizza carnivore. N-aveam cum să nu o distrug pe asta prima. 34 de lei și 29 de bani. Hai să vedem care-i treaba. După cum vedeți, crispy, urtăfel, adică ai de toate pe aici. Hai să începem direct cu o felie. Mamă, ce mă rupe. Am mai mâncat pizza de la ei, deci știu cum e. Și pot să zic că e ce trebuie. Am luat un bestial. De data asta nu prea tăia feliile. Dar nu-i problemă. Oricum o bagă întreagă. Nimic nu scapă. Cam așa arată o felie. Ce să mai zic. Să fie primită direct. O bucată de crispy, să vedem dacă e variantă picantă sau normală. Nu e picantă. Asta e bine. Alarmă falsă. Chiar sunt picante, fapt, crispy-urile. Nu știu ce aveam impresia că nu e picant. Să mai dăm o felie. Chiar lăsați un comentariu cum vi se par prețurile pentru fiecare item în parte. Pentru fiecare item. Ce tot am cu itemele, ești nebun? Pentru fiecare produs în parte. Mamă, dar e încărcată rupere, ești nebun? Uitați-vă și voi câtă încărcătură are felia asta. Am aici direct 3 găini. Încă o bucată de crispy. A luat parcă ar fi mers copt un pic mai tare. Deși pe aici, pe crustă, pare că e un pic ars. Bine, inevitabil să arde un pic. Ia să-i dăm. Pentru 30 și un pic de lei mi se pare că e o pizza chiar ok. Singurul lucru pe care l-aș schimba la pizza asta ar fi să adaug un pic de extra sos de roșii. Că nu se simte atât de tare. Că în rest are o grămadă. Uite și pe bucata asta, pe felia asta. 3 bucăți de crispy. Ce mai vrei? Chiar 4 bucăți de crispy dacă mai bine. O grămadă de arome se amestecă pe aici și lea, ceea ce îmi place extrem mult. Și dacă tot e pe final pizza asta, trebuie să o testăm alături de acest sos de usturoi. Sos de usturoi care, nu știu exact ce gramaj are, nu am uitat să văd, dar cred că e pe la vreo 70 de grame, aș zice pe aici. Nu-i puțin. O să vedem. Super curios cum e. N-am mai luat niciodată sos de usturoi de la ei. Mamă, ce bine miroase. Mie, fapt, miroase a usturoi. Ce poate să miroasă urât la usturoi. Dacă tot e bucata asta de salam decapotabil aici, ia să o tragem pe dreapta așa simplu, să vedem cum e salamul ăsta. Gustos. Și acum să le facem cunoștință. I-am dat, ticule. I-am dat de toți banii. Bunicel sosul de usturoi, dar nu cred că e sos de usturoi făcut acolo la ei. Are cel puțin gust ca un sos de usturoi cumpărat. N-aș zice că
e extraordinar, dar e bun. Adică na, sos de usturoi, sos de usturoi. Merge perfect cu crispiurile astea. Să ștergem și capacul ăsta, că păcat de usturoi să plece pe undeva. Clasica manevră ț, 2 felii, neapărat, mereu, împăturite așa, ca să ai arome și pe o parte și pe alta, și în cerul gurii și pe limbă, dă-i să sară. Asta a fost pizza 2 în 1. Testăm și crispiurile cu ocazia asta. Crispiul cu usturoi direct. Ia vezi. Merg perfect. V-am mai zis, găinile și cu usturoiul sunt făcute să meargă împreună. All day, every day. Mai dăm un pic de usturoi și aici. Și ultima felie, și am dovedit și pizza asta, are direct un mare crispiozaur. Asta nu mai e crispy normal. Asta trebuie să-l dovedim așa. Mamă, să rupe, să rupe, să rupe. Nu! Și mai e și un crispy atârnac aici. Ultima bucătură și trecem direct la a doua pizza. Ar trebui să fie cu sos alb. Sper să fie direct usturoi în sosul alb. A doua pizzucă, Mimosa Pizza, 32 de lei și 19 bani și sos alb, făcut cu ou. Cu o fioare și ceva urmă de usturoi pe acolo sau sănătate domnilor. Mozzarella fiori di latte, ham, bacon? Cred că bacon era hamul, nu? În fine. Porumb, grana padano și basil. Și acum nu mai știu ce însemna basil, dar cred că basil e iarba asta verde aromată care miroase fain și posibil să fie, cum îi zicem la un busuioc? Cred că busuioc era. Nu mai știu exact, în fine. Hai să băgăm, că ăsta e cel mai important lucru. Super curios dacă are usturoi în compoziție, deși m-aș mira. Și nu prea o tăia pizza asta. Mi-e cam greu să găsesc feliile. Nu băga brișca așa mai agresivă în ea. Ia să vedem prima felie. Cu basil din ăsta. Busuioc sau iarbă. Asta ar fi pe placul lui Nemțanu. Cu porumb, cu toate ale pe acolo. Ia să vedem cum se prezintă. Bun, așa asta. Are o textură așa mai oarecum pufoasă. Cred că ăsta e ou pe aici și lea. Deși sosul tot e făcut cu ou, dar nu știu exact cât la sută e ou. Nu știu dacă se observă pe aici. Dar se vede aici în colțul ăsta că e așa mai cremos. Dacă avem vreun pizzar pe aici, chiar îți curios din ce e făcut sosul ăsta. În afară de evident ou. E foarte gustos. Ia vezi POV. Nebunie totală. Și acum mi-am dat seama că ham e șuncă, nu-i bacon. Că bacon nu-i bacon. Wow, nice. Și deși cred că varianta asta de pizza ar fi mers poate mai bine cu un sos de roșii sau ceva, hai să o testăm și cu sosul ăsta de usturoi. Să vedem. Se combină bine sau salpa. Dublu sos alb, cum ar veni. Și aș avea iar o glumă, dar mă abțin din nou. Totuși parcă aș mai băga o felie. Ultima bucătură și atacăm alt front. La bun și din care treaba cu cartofii ăștia locked and loaded. Nu mai știam cu ce mână să iau. Și arată cutia. Arată rău. Fiecare mușcătură e un momento grande. Iauzi, nu? Nebunie. Și bineînțeles, aici avem cheesecake-ul. Ăla abia aștept să-l văd cum e. Și clătitilii. Doamne fel ce îmi plac clătitilii. Nu știu ce treabă am eu cu aluatul ăsta. Că practic și clătitele aluat și atât. Nu-i mare șmecherie. Dar mie îmi plac de mor. Și îmi plac și alea simple. Adică doar clătitele goale. Dacă au un pic de coajă de lămâie răzuită în compoziția aia, le bag direct fără Nutella, fără nimic. No, bun, hai să vedem care e treaba cu cartofii ăștia prăjiți. Loaded fries with crispy chicken. Cred că trebuie să iau cu pulled pork, am văzut că aveau și cu pulled pork. Să nu bag atâtea găini non-stop. Deja se simte miros de usturoi, ceea ce e promițător. V-am zis cât costă ăștia, nici nu mai știu.
Mamă, ce miros puternic de ceapă, bă, nu de usturoi. Ok, și cheddar, bă, iatule, dar au transpirat ăștia nebunie, zici că au fost la saună și n-am niciun șervețel pe aici. Creier. Forți, stați așa. Loaded fries and crispy chicken. 33 de lei și 59 de bani, 450 de grame gramajul. 450 de grame gramajul, sună bestial. Cheddar cheese, cheddar sauce, crispy chicken, caștraveți, green onion sau red onion, în funcție de, de stoc. Și garlic sauce. Sos de usturoi, sună absolut bestial. Hai să vedem care e treaba, să vă dau și un POV din ăsta nebunie. Și să mă arunc un pic în ei, să văd dacă se mișcă sau salpa. Nu știu cum să fac să vă arăt fără să sară sos din ăsta. Mamă, apă pe obiectiv și tot felul. Cam așa se prezintă situaționul. N-arată rău, n-am ce să zic. Par foarte interesanți așa, dar dacă sunt cartofi din ăia tântălăi, ultramoi, atunci nu e chiar combinațiune. Bă, sosul ăsta de ce? Dar parcă nu-i ca și sosul ăla pe care l-am încercat de la Burger King, oare? Ăsta are așa un gust ușor uleios, aș zice. Deci că e un fel de imitație de maioneză cu brânză. Știu că sună ciudat, dar cam acolo în direcția aia mă duce. Bun, hai să vedem un crispy din ăsta. Da, exact același crispy ca și pe pizza. Caștraveți, ceapă verde. Niște cartofi. Niște cartofi. N-arată extraordinar cartofii, n-am ce să zic. Da, și zmoi. Partea bună e că par să fie cartofi din ăștia normal, nu congelați. Au și un pic de cojă, dacă se vede. Mă cred că îmi focusează camera direct fățău. Nu știu dacă se vede aici, dar au un pic de cojă. Deci crispiurile astea parcă nu se simt picante. Ia să mai băm niște crispiuri. Dar crispiurile astea nu par să fie picante. Sincer să fiu, aș prefera varianta asta de crispiuri pe pizza. Să nu se amestece aromele. Odată ce intră chestie picantă versus pizza, parcă îi spor un pic din arome pe acolo. Sincer să fiu, low de fries ăștia, n-aș putea să zic că sunt ceva neapărat pe placul meu. Un ideea în care mie îmi plac cartofii să fie crocanți sau dacă nu, să fie direct piure. Sau cum se zice în Ardeal, pireu toti. Chireu, mai exact. Așa că nu aș zice că aș mai încerca neapărat și dacă ar fi să aleg, aș prefera toată compoziția asta cu crispy, cu cheddar și toți băieții, ori să fie pe un orez, ori să fie efectiv cheddar cu crispy și tăfelul de vrăjel din astea, pardon, legume și tăfelul, dar nu cu cartofi. Cartofii nu știu, mi se par relativ ciudați dacă sunt moi. Cam așa arată, gustul nu e rău, adică, na, ce poate fi rău la crispy-uri cu cartofi și cu castraveți, ceapă și toți băieții. Acceptabil, dar având în vedere că sunt aproape la același preț cu o pizza, parcă mai degrabă aș prefera o pizza decât genul ăsta de cartofi încărcați, mitraliați. Hai să ne băgăm la clătite să vedem care e treaba acolo. Acolo clar, n-are ce să fie greșit. Clătite cu cremă de ciocolată, 13 lei și 99 de bani, 150 de grame. Hai că vă dau direct vouă un prim POV. Tot schimb viteza aici, nimon. Deci le văd și eu acolo în cameră. Par să fie niște clătite normale. Ia să vedem. Ador mirosul de clătite. Bă, cât de banală e chestia asta. Clătite, ești nebun. Aluat cu tăfelul și atât de bun. Top. Top aluat. Deci îți dă o clătite. Ceea ce înseamnă că avem aproximativ 75 de grame per clătită. Matematică nebunie totală. Arată bine. Miros bestial. Ce să zic. Hai să vedem care e treaba cu gustul. Curios dacă o băga Nutella sau Finetti. Sau niciuna, nici alta. De asta e să luăm prima dată clătită simplă. O avea lămâie în compoziție? Nu-mi dau seama. Aș zice că da. Care o leacă de aromă de lămâie. Sau ceva ușor cu vanilie. Așa m-a luat. De asta să vedem pe unde e crema de ciocolată. My friend. Ok, după aspect nu arată să fie. Dar totuși miroase destul de tare a cacao, cam așa arată. Nu arată ca și Nutella. Dar îmi place mirosul. Zici că e Milka? Ceva în direcția aia, zice? Hai că am nenoroci clătita asta, dar nu e nicio problemă că oricum nu o să iasă întreagă.
Așa că ia să vedem. Cam așa arată la interior. Are cremă destul, dar sincer să fiu nu-mi dau seama. Se simte că e o cremă destul de aromată, în direcția de ciocolată cu lapte, ceva în genul. Adică nu se simte ca și Nutella sau Finetti. Deci nu-mi dau seama exact ce fel de cremă e asta. Mi-amintește de Nesquik crema asta, într-un mod ciudat. Dar nu cred că există cremă de Nesquik, mă gândesc. Așa arată. Foarte gustoase. Îmi plac extrem mult plătitele. Și acum, probabil desertul suprem în univers. Cheesecake cu ticule. Ia vezi. Super curios cum e. În ideea în care mie îmi place și fisticul. Cum să vă dau are un POV cât... A, dar de fapt știu cum vă dau POV. Îl iau direct în mână și pun la cap. Clasic. Hai să vă zic prețul și gramajul până un alta și după aia să vă zdrobesc. O să mă arunc grav în ăsta. Cheesecake cu cremă de fistic și raspberry. Asta ce era? Meură cred că era, nu? Da, cred că-s meură. Bun. 13, ba nu, stai. 14 lei și 99 de bani. 120 de grame. Let's go time. Ia să vedem. Nu pare să aibă o crustă, un blat foarte gros de biscuiți. Dar nu e asta neapărat o problemă. Contează gustul per total. Cam așa arată. Și mi se pare că arată absolut bestial. Un pic cam molcuț blatul ăsta. Și se dezmembrează pe aici și lea. Și ar fi păcat. Oricum o să iau și firmiturile alea și le bag după aia. Blatul de biscuiți ușor sărat. Nu știu dacă am mai mâncat, oare am mai mâncat. Cheesecake cu blat ușor sărat. Nici nu știu. Foarte bun. Brânza super pufoasă. Ce să zic, aș schimba să fie un pic blatul mai țapă, să zic așa. Un pic mai gros. În rest, cheesecake-ul e suprem. N-ai cum să dai greș cu cheesecake-ul. Numai că îl faci stricat sau ceva în genul. Dar per total, legendar. Uitați-vă ce pufoasă e brânza. Bestial. Absolut bestial. Ador cheesecake-ul. Cheesecake. Mă întreb dacă în blat or fi băgat oare prea mult unt? Sau care e schema? Adică am mai mâncat cheesecake-uri, dar nu se rupe așa ușor blatul. Asta pare că se dezintegrează un pic când îl apucă. Vedeți exact ce ziceam. Că se rupe blatul. Uite. Și-o căzut și în cutie. Pleacă și ultima bucată de cheesecake. Lejereanu 9,69. Cam asta vă și comanda la Grande Pizzeria din Cluj. După părerea mea, cantitate grămadă, adică m-am super săturat. Prețul relativ decent, n-aș putea să zic că e ieftinachis sau scump. 133 de lei și 95 de bani. Lăsați și voi în comentarii cum vi se pare, având în vedere câtă mâncare a fost. Până la urmă 2 pizza, loaded fries, cheesecake, sosul și clătitele. Destul de ok, zic eu. Bun, un top. Clar, pizza carnivore pe locul 1. Pe locul 2, surprize cu Andreea Marin. Clătitele cu ciocolată. Cine s-ar fi așteptat la asta? Eu mă așteptam sincer să fie cheesecake-ul pe locul 2. Dar ceva, nu știu exact ce, nu a fost chiar la locul lui încât să fie cheesecake-ul la Rachetozini. Poate ceva la blat, aș zice, că se simțea așa un pic textura aia, nu știu, că se dezintegrează și că e un pic uleios, aș zice, deși nu știu dacă are sens. Poate să fie blatul uleios, că din câte știu se face cu unt, care într-adevăr e grăsime, dar în fine. Deci cum am zis, pe locul 2 clătitele cu ciocolată, pe locul 3 cheesecake-ul, la egalitate cu pizza mimosa și pe ultimul loc aș zice că ar fi loaded fries. Chiar nu sunt pe placul meu loaded fries. O să mai comand și din alte părți să văd dacă e vreo diferență uriașă, deși m-aș mira. Cartofi moi, meh. Cartofi crocanți, let's go time. Lăsați-vă în comentarii cum vi s-a părut comanda și bineînțeles dacă ați încercat ceva de la Pizzeria Grande. Și în cazul în care ați încercat ceva ce n-am încercat eu deja, puteți să-mi faceți o recomandare și data viitoare o să încerc și acele chestii. Ce am vrut să încerc de data asta, dar mi-au furat ochii cheesecake-ul și clătitele.
Holy Cannoli sau ceva în genul. N-am mâncat niciodată cannoli, n-am nici mică idee ce e de fapt. Așa că poate data viitoare mă bag la creație cu 3-4 cannoli să vedem care e treaba. Mersi fain de vizionare, să aveți super fain în continuare și ne auzim data viitoare. Salutare, salutare!